lumina galbenă lângă tine. Dragii noștri prieteni, bună seara! Bine v-am găsit astăzi la o emisiune despre un subiect foarte mult căutat de către oamenii care își doresc să aibă o viață sănătoasă, o viață lungă și să-și desfășoare acest drum către mântuire cât mai mult și cât mai eficient în acest corp în care cu toții locuim. În această seară, împreună cu doctorul Adrian Cranta, care este un terapeut multidisciplinar și care își face foarte bine temele vis-a-vis de orice subiect și față de orice om, știe, pentru că a fost în foarte multe locuri unde a îmbinat știința Centrului cu știința Orientului, a cunoscut oameni care sunt oameni de la țară, magicieni, vrăjitori, doctori, oameni de pe stradă, oameni simpli, oameni cu multă notorietate socială și de la toți a învățat și a pus bazele unui ajutor reciproc aici în România. Locuiește în România, este un om care își dedică viața și în continuu se duce, caută, cercetează, investigează, stă ca un copil mic și vrea să primească cunoașterea cosmosului pe această planetă și își dorește foarte mult să o împartă doar cu acei oameni care se pregătesc și ei înșiși să trăiască sănătos. Ei bine, în această seară așteptăm și întrebările voastre aici pe YouTube și o să intrăm în subiectul pe care l-am pregătit, acest elixir al tinereții pe care cu toții îl căutăm, unde ne dorim să luăm din alimente, din mindset, din trăiri, din prieteni, cam din orice putem noi, încât să reîntinerim și să ne revitalizăm corpul, să ajungem la o rejuvenare pe care cu toții o să o apreciem când se întâmplă, dacă trudim, dacă transpirăm puțin pentru ea. Ei bine, în această seară, înainte să intrăm în subiect, nu o să fie despre rețete, ci o să fie despre munca pe care fiecare o are de făcut ca să ajungă la rețete. Noi o să spunem experiențele noastre despre revitalizare și longevitate și întinerire, dar fiecare are propria muncă, propria transpirație de făcut, așa că vă rog frumos, nu vă așteptați să spunem 1, 2, 3, 4 și asta aveți de făcut, pentru că munca pe care voi o faceți este câștigul vostru și doar asta are valoare. Dragul meu prieten Adrian Cranta, mulțumesc foarte mult pentru ceea ce ne oferi și îți doresc să avem o emisiune plină de cercetări expuse, revelate publicului nostru larg. Bună seara! Bună seara, Ale, bună seara tuturor. Încă o dată, bine ne-am reîntâlnit în acest episod special în care eu, Adrian Creanta, împreună cu Alex Pleșa, explorăm misterele întineririi, revitalizării și longevității. În această seară dezvăluim secrete, practici și discipline care ne pot transforma viața, oferindu-ne un adevărat know-how pentru a schimba tot ceea ce e de schimbat în noi. Vor fi întrebări destul de multe, vom răspunde la ele și în același timp vom privi acest subiect nu prin întrebarea ce să facem, și mai mult prin întrebarea cum să facem. Deci, ascult. Adrian, aș vrea să începem pentru că oamenii care se trezesc de dimineață practic își fac niște ritualuri și aș vrea să intrăm cam ce practici, ce ritualuri, ce obiceiuri ar fi bine să integrăm care ție ți-au dat rezultate și pe care le putem adopta și noi încât trupul să aibă capacitate de regenerare peste zi să nu se simtă obosit. Fiecare om este unic în felul lui. Fiecare om se încadrează într-una dintre cele 3 formule. Dacă vorbim de ciocârlii, într-adevăr, ciocârliile sunt acei oameni care se trezesc dimineața foarte veseli, foarte zglobi și totul este mișcat. Dacă vorbim despre buvnițe,
E bine, dimineața este o perioadă grea pentru ele și, bineînțeles, dacă vorbim despre porumbei, pentru ei, eu cred că sunt cei mai favorizați și dimineața și seara sunt extraordinari. Deci, contează foarte mult să vedem ce tipologie se regăsește în noi. În orice caz, indiferent de tipologie, noi trebuie să înțelegem că trebuie să ne aliniem cu soarele. Soarele, de la 12 noaptea până la 12 ziua, el este într-o continuă creștere, până în jori, când el apare, se întrezărește și apoi urcă până la amiază, când soarele este deasupra noastră. Dacă noi vorbim despre cronobiologie, vorbim despre ritmuri, vorbim despre bioritmuri, vorbim despre acele perioade de 21, 23, respectiv 28, 33 de zile, în care partea electrică a corpului se manifestă într-un anume sens, din punct de vedere intelectual, din punct de vedere emoțional și, bineînțeles, din punct de vedere fizic. Deci, primul pas pe care noi trebuie să-l facem începe întotdeauna seara. Adică punem ceasul să sune de culcare. Asta este cel mai important. Pentru noi, lucrul acesta pare imposibil, dar în momentul când plecăm într-o altă țară și schimbăm fusul orar, vom vedea că destul de repede ne acomodăm cu noul fus. Deci nu se pune problema că nu putem. Se pune problema că sunt anumiți trigger, anumite interese ale noastre care cumva ne țin în loc. Dar dacă noi înțelegem că primul pas spre sănătate, spre vitalitate, spre acei mulți ani de trăit, începe cu primul pas, anume cu detoxifierea, atunci deja noi înțelegem că da, e musai să ne trezim odată cu soarele. Și cum noi am discutat mai de mult, în multe tradiții ale lumii este o practică care la indieni se numește Surya Namaskar sau Salutul Soarelui, dar practică similară este și la chinezi, și la indieni, și la din America de Nord sau Sud, și în Africa și peste tot. Deci, iată că pentru noi este esențial să prindem răsăritul de soare, pentru că acesta este modul prin care noi setăm faptul că suntem tineri, că trebuie să întinerim, trebuie să ne simțim în forță, în vigoare și să avem sentimentul că da, putem să creăm lucruri noi. Deci primul pas este a privi soarele. Nu trebuie mult, 10 minute este ok. În situația în care, să zicem că nu puteți să vă treziți, veți folosi o lampă cu lumină polarizată și pur și simplu stați pe fotoliu sau într-un fel de zero gravity și lampa respectivă împrăștie acea lumină aurie și stați cu ochii închiși și faceți ușor surâsul interior, dând drumul la canalul meu de YouTube, la pastila de practică, la surâsul interior. Faceți pur și simplu, organ cu organ, surâsul interior. De asemenea, un pas important dimineața este practica de încălzire. Încălzirea corpului dimineața amână extraordinar de mult degradarea hărților neuronale, fizice, emoționale și mentale. Deci, degradarea acestor hărți poate fi întârziată și chiar ținută pe loc prin exerciții de încălzire fizică dimineața, plecând de la degete și terminând la degetele de la picioare. Deci, iată că încălzirea este importantă. De asemenea, dimineața o să practici, după ce ai făcut încălzirea,
ai făcut privitul soarelui, încălzirea, poți să practici Tai Chi. 24 de forme sau o formă simplă, este o încălzire a corpurilor subtile foarte puternică. Pentru a aștepta dimineața ca să pleci într-un tuning real, da, poți practica de la partida de practică, mintea Qigong sau deschiderea și purificarea conștiinței. Este o practică foarte puternică. Aceasta poate fi făcută și seara, pentru că seara este bine să ne culcăm împăcați cu toată lumea și în special cu propria persoană. Adrian, mă gândesc să adunăm câteva experiențe pe care tu le-ai trăit, care ți-au dat ție sensul că dobândești sau că în tine viața începe să se păstreze și să nu mai fie degradare. Care au fost aceste experiențe și prin ce oameni sau prin ce metode? Practic au fost mai mulți oameni, dar toate au de-a face cu detoxifierea. Pentru că, așa cum am spus, pasul numărul 1 este detoxifierea și dacă facem așa o scurtă introducere, importanța eliminării toxinelor acumulate pentru funcționarea optimă a organelor vitale este esențială. Pe de o parte, relaxarea și respirația, da, sunt esențiale, deci relaxarea și respirația sunt esențiale. Pe de altă parte, în 1986, deci acum aproape 30 de ani, aveam să întâlnesc această tehnologie PC Power și aveam să înțeleg, pentru că citisem cărțile lui deci cărțile unor oameni de știință legate de faptul că noi suntem, de fapt, un corp electric. Un corp electric. Și asta m-a făcut să mă gândesc acum cum să fac să îmi completez această bioelectricitate a mea. Și în ultimii 30 de ani am tot studiat această latură și am ajuns la cea mai bună triadă, cea mai potrivită pentru mine, care mi-a dat o parte de practică care sunt foarte, pe de altă parte, informațională care permite să monitorizezi corpul în fiecare zi. Și să aloc mai mult timp, mai multă atenție și exerciții specifice acelei zone care, pe moment, are nevoie de la începuturi, eu am început cu nivelul superior, adică nivelul superior se referă la nivelul de cercetare în care aveai un super aparat, un PC scanner, care scana toate funcțiile corpului și în același timp începea să te antreneze. Munca mea în acest colectiv a fost să reușim să creăm device-uri foarte simple, foarte la îndemână pentru oamenii care nu au timp, oamenii care sunt ocupați sau oamenii care nu au făcut ca lecția învățată să devină suficient de performantă ca să aducă schimbare. Cu acesta seamănă foarte mult cu o întrebare primită acum de curând la Dales din partea publicului și anume ce părere aveți despre medicina alopată? Și răspunsul meu a fost că medicina alopată este bine special în bolile acute, este binevenită în special în situații de urgență, când ai nevoie de timp
ai nevoie să oferi timp rapid și suplimentar omului ca să poți foarte mult. Deci, pentru noi este esențial să înțelegem că, da, medicina alopată este importantă pentru că ne dă timp, nu poate să ne vindeți, asta clar, poate să melioreze, poate să facă o mulțime de lucruri, să ne scoată din criză, dar ceea ce e important este că ne dă timp și corpul, dacă primește resurse și tehnologie, know-how, el ușor fiind ajutat, poate să se vindece. Deci, da, la întrebarea ta, această triadă să studiez medicina energo-informațională, Qigong și, bineînțeles, ultimul, mejinul care este tehnologia PC Power. Dar această tehnologie am observat că ajută foarte mult oamenii să își deslușească rapid tehnicile de Qigong și să poată să le facă să fie performante. Este acea situație în care m-ai întrebat într-o emisiune: Adrian, de ce ai spus că sângele este esențial în practicile noastre? Pentru că sângele este cel care se încarcă cu energie și pe care el o distribuie. Aici vreau să ajungem, că îngrijirea sângelui pentru mulți este o enigmă, că nu se gândesc de fapt că prin sânge circulă totul și viața acolo este. Ce ar putea, ca practică, aliment, substanță, lichid, să ia cineva din ceea ce tu ai verificat pentru îngrijirea și curățarea sanguină? Un remediu foarte simplu. În situația în care noi vrem să optimizăm, să detoxifiem sângele, cerul de brustură, cum am auzit, cerul de brustură este excelent, pentru că cerul de brustură detoxifiază sângele. Dar, atenție, în regimul de împuternicire a sângelui nu este suficient doar detoxifierea. Ai nevoie și de tonifiere, ai nevoie de încărcare electromagnetooptică și ai nevoie de exersare informațională. Adică unii cred că tensiunea înseamnă 12/7. 12/7, pulsul 62 și asta e, și sunt ok. Nu chiar așa. Nu chiar așa. Adică să zicem că un om are 120 cu 60, da? Și el zice, n-am tensiune mare, n-am tensiune mică, este ok. Dar dacă el caută norma la această tensiune, o să vadă că norma este 70 și o să vadă că, făcând diferența între real și ideal, este cu un -10. Practic, el ar trebui să fie pe 0, ca la contabilitate. Intrări și ieșiri să se pupe și starea asta de flow să fie constantă. Și nu este. Deci, sângele, da, este un mister. Sângele este un mister. De aceea, noi trebuie să fim foarte atenți că motorul este primul motorul principal al corpului este inima. Nu există moarte fără ca inima să fie copărtașă. Inima este motorul. Și de aceea noi prima dată analizăm motorul unui om. Cum am analizat motorul unei mașini. Și după care analizăm principiul activ al motorului, adică sângele. Și sângele nu este suficient, am colesterol în regulă, totul în regulă. Nu. Pentru că sângele se prezintă în 3 mari faze. Faza 1. Sângele acumulează atâta energie cât tu consumi. Ce e de pe mere, stai pe pere. Faza 2. Sângele acumulează o cantitate de energie, dar tu consumi mult mai mult și atunci intri în deficit. Și asta e o situație dificilă, pentru că foarte mulți oameni pe care îi întâlnesc sunt în această situație.
Și atunci mă întreb, ce ar putea face omul respectiv? Păi, care ar fi problema lui? Glandele au încetinit activitatea, cumva au îmbătrânit și ele trebuie din nou renovate, reimpulsionate. Și atunci, da, o tehnologie de genul activator celular este fantastic de bună pentru că imediat creează o coerență la nivelul celulelor sanguine. Și dintr-o dată când s-a încărcat sângele cu valoarea lui optimă, ca și potențial negativ, toate celulele se reoptimizează și când noi ne uităm la microscop, vedem că ele sunt echidistante. Nu mai sunt ciorchine, nu mai sunt toate așa îngrămădite. Și asta contează foarte mult. Când noi folosim, de exemplu, o tehnologie mai profundă a corpului, care vizează partea yin, partea de întinerire a corpului, atunci noi folosim o tehnologie Revitron, care seamănă foarte mult cu ceea ce vedeam noi în filmele SF, că omul venea, se băga într-o cadă specială, cu o apă specială, ușor luminoasă, electrică, și dintr-o dată el era reîntinerit, adică stătea acolo o perioadă și ușor el și-a reîntinerit. Da, ăsta este principiul. Robert Becker, sunt mulți oameni de știință au intuit acest aspect. De aceea, această tehnologie, da, poate să vindece, poate să repare răni, poate să repare țesuturi și poate să reîntinerească. Acum o să mă întreb la modul direct. Adrian, ce înțelegi tu prin reîntinerire? Păi, corpul ajunge în faza a treia a sângelui, în care produce atât de multă putere și consumă doar o parte din ea. Și în rest, ceea ce rămâne se duce pentru a face ca celulele să se producă mai repede. Adică nu mai stăm după ele. Foarte repede piesele uzate sunt schimbate, sunt înlocuite. Și asta este o scurtătură fantastică pentru ce vrem noi să facem. Deci, avem nevoie de practici de detoxifiere pentru organele vitale. Și aici intră un element important. Noi avem limfa exterioara noastră, periferică, și noi am învățat că facem o perie de păr de capră și pur și simplu periem corpul dinspre extremități spre marea cisternă limfatică, adică spre plexul solar. Da, dar noi mai avem un sistem limfatic profund, la nivelul organelor interne, unde nu ajungem nici cu sas de presiune, nici cu peria, și atunci noi folosim o tehnologie mai avansată de curățare electrolimfatică, adică saturarea lichidului limfatic cu electroni în așa fel încât să se separe ceea ce nu aparține corpului de ceea ce aparține corpului. Iar acele reziduri sunt eliminate. Da, această tehnologie de PC-Lymph Cleanse este o tehnologie puternică, profundă, care detoxifiază organele în profunzime. Are un efect foarte puternic de curățare și tonifiere și antrenarea sistemului, nu numai sistemul limfatic. Imediat după ce ai curățat limfa, s-a degrevat sistemul venos. Când a degrevat sistemul venos, deja sistemul sanguin lucrează din plin. Deci, ca și concluzie, avem un prim plan practicile de Qigong și aveți foarte multe exerciții pe canalul meu de YouTube la partida de practică și aici scot în evidență prioritar și anume respirația cu lumina aurie, cum să refaci puterea psi a corpului. Și în plan secund, da, putem combina, adică ca să mărim puterea exercițiilor noastre, indiferent că faceți Qigong, că faceți yoga, Zen, Reiki, indiferent ce faceți, în cazul în care dublați cu tehnologia PC Power,
deja puterea crește exponențial, 10, 15, 20 de ori. Și m-ai întrebat odată, dar oamenii dacă ar lucra doar o practică, cum ar merge? Ar merge în timp, ușor, ușor, un an, doi, corpul s-ar acomoda, ar prinde, ar dezvolta puterea să acumuleze energie și o folosească. Dar dacă combin abilitatea umană cu abilitățile tehnologiei, ce s-ar întâmpla? Păi se întâmplă chiar din secunda 1, că mergând împreună, ele acumulează puternic. Iar corpul zice, intră foarte multă putere în mine, ce se întâmplă? Și zice, stai că stăpânul lucrează în meditație profundă, își face practicile de respirație. Înseamnă că își merită energia asta, o să o las acolo să rămână în el. Deci, da, este un lucru important. Când noi vorbim de a acumula energie, de a acumula informații, de a restructura informațional corpul, un lucru esențial este și asta ține de detoxifiere. Pentru că prima toxină majoră a corpului, nu vorbesc de cea externă, electrosmog, vorbesc de cea produsă în interior, este emoția. Și în emoția ta, în jocurile emoționale, factorul numărul 1 este amigdala. Amigdala a preluat putere, a invalidat lobii frontali și pur și simplu ne joacă pe degete. Și atunci noi trebuie să o repunem înapoi la locul ei. Ea este un servitor al nostru, nu este regiunea noastră. Și atunci noi folosim tehnologii gen Black Box sau PC Vortex pentru a scădea activitatea electrică a amigdalei și a crește activitatea electrică a lobilor frontali. Lobii frontali sunt miraculoși pentru că lobul stâng, când domină, noi avem control. Și lobul drept, când e aproape de lobul stâng, la poate 5-10 unități diferență, avem control, dar avem inspirație, avem creativitate. Deci control și creativitate. Când ele lucrează în echipă, viața noastră se schimbă extraordinar. Și asta este un plus mare de tot. Am să spun ceva interesant. Așa cum oamenii la început m-au înțeles, au zis, da, am înțeles acum de ce doctorul Granta zice că, domnul, medicina alopată este importantă, pentru că își dă timp și dă timp corpului să se vindece. Dar acum îi zic, dar am înțeles acum de ce trebuie să folosim această tehnologie. Păi dacă ți-ai rupt un picior, ce faci? Stai cu piciorul rupt până când corpul se va strădui să vindece piciorul? Nu! Îl pui în tize, izolezi mișcarea, îți iei un baston, îți iei un cadru și te folosești de el pentru a te mișca. Și în timp, în felul acesta, ușurezi piciorul, îi dai posibilitatea corpului să vindece piciorul și dintr-o dată te-ai recuperat. Adică în loc de un an, 2, 3, stai maxim 2, 3 săptămâni, o lună și gata, zbori. Deci asta este important pentru că asta ne ajută să câștigăm timp. Alex, cea mai importantă valută a vieții pe Pământ, în sistemul nostru solar, este timpul. Acum, întorcându-ne un pic la partea cu stările și emoțiile, există ceva în corp care poate să creeze o temperanță, care poate să ofere un ajutor? Da. Acest ceva se numește ridicarea tonusului vagal. Ridicarea tonusului vagal. Și observați că, făcând exerciții, mergând pe malul mării, mergând în zone frumoase, având de face cu pământul,
cultivi o plantă, tu ai o casă foarte frumoasă, ai o grădină extraordinar de frumoasă și ai mers în multe locuri frumoase și ți-ai adus tot felul de plântuțe, plante, obiceiuri, tradiții și ți-ai îmbogățit viața foarte mult. Ah, deci, în momentul în care ai făcut lucrul ăsta, tonusul vagal a crescut. Dar în momentul când te dedici timp, partajezi timp, efort, atenție, energie, ca să poți să antrenezi tonusul vagal, că folosești practici de masaj sau practici cu uleiuri speciale sau piscivaguri pentru ridicarea tonusului vagal, nu are nicio importanță. Important este scopul. Pentru că ridicând tonusul vagal, procesul de îmbătrânire încetinește de 10 ori. De 10 ori. Iar acest lucru este extraordinar. Ceea ce făceau oamenii buni și încă mai fac. Multe tradiții, mult timp m-am întrebat, am fost în zonele, am vizitat acele zone și mă întrebam, Doamne, dar de ce sunt acel polier în jurul gâtului cu niște pietre semi-precioase? Și când le-am măsurat, am observat că acele pietre generau un câmp de electroni într-o anumită frecvență și am zis, wow, acesta e cu adevărat un piscivagul. Doar că folosește forța naturală a pietrei. Nu are puterea unei baterii. Dar făceau lucrul ăsta. Aha. Și atunci, când noi ridicăm tonusul vagal, noi putem să ne ocupăm de curățarea sângelui. Și la întrebarea ce să folosim pentru a curăța sângele, ce alimente, ce ierbă care purifică sângele, care îmbunătățește circulația și oxigenează celulele să folosim. În primul rând, ar trebui să ne gândim ce anume ne îngreunează și cumva invalidează curățarea sângelui. Iar aici ajungem la primul răspuns. Toate mâncărurile care produc mucus. Toate mâncărurile care produc mucus. Da. Deci, este un pas important. De exemplu, vrei să mănânci o pâine bună? Da. Păi în secar. Cumpără secara, ia-ți o moară de asta mică și își face acasă cu o mașină de făcut pâine sau mâini de pâine și tot ok. Amesteci secara cu amarant, mei, este ceva extraordinar de bun. Extraordinar. Și amarantul în sine curăță. O să mă întreb, care este denumirea populară a amarantului? Știrul. Ce făceau oamenii în trecut cu știrul? Păi, în trecut, să zicem că cineva cumpăra un loc unde fusese o fabrică sau un loc unde fuseseră multe animale sacrificate. Ce făceau oamenii aceia acolo? Sau fusese o târlă de oi, cu mult bălegar, multe probleme. Și atunci, cum detoxifiau oamenii pământ? Plantând știr. Și plantau știr, un an, doi, trei, și era suficient să detoxifieze pământul. Dar și pământul trebuie detoxifiat? Da. Și pământul trebuie repopulată flora? Da. Și pământul trebuie refăcută și intonanța electrică? Da. Deci pământul e o ființă vie? Bineînțeles că da. Deci, curățând sângele, putem folosi genul acesta de plante, putem folosi cerul de brusture. Da, când sângele, de ce se intoxică? El se intoxică pentru că multe produse care ajung la noi, indiferent că suntem vegetariani sau altceva, ele stau la frigider. Și la frigider acolo, toți electronii sunt pierduți, adică se pierd foarte mulți electroni. Și când tu iei alimentele alea să le prepari, ele nu mai au viață, nu mai au partea asta de vitalitate zvârnitoare, ca să zic asta. Și atunci, cumva, trebuie să înțelegi acest aspect, că poți să fii vegetarian, dar să nu te bucuri de efectele unui vegetarian.
Și atunci te gândești, ce am de făcut? Păi, cine a inventat frigiderul? Tesla. Și cum a făcut el primul frigider? Din două compartimente. În primul se răcea mâncarea, se extragea electronii și în al doilea, când luai și băgai, era un compartiment de refacere a electronilor. Dar tehnologia, uitați, oamenii au uitat. Și acum oamenii avem decât primul compartiment. Și atunci cumva noi trebuie să ne facem noi singuri rost de al doilea compartiment, adică această tehnologie humor play, care ce face? Deparazitează hrana și încarcă cu vitalitate tot ceea ce mâncăm, tot ceea ce bem. Face acești pași un lucru important în viața noastră? Da. Și tu m-ai întrebat ce fac eu. Eu spun ceea ce fac eu. Și următorul segment pe care mă îndrept, după ce mă ocup de partea de detoxifiere, mă îndrept spre partea de regenerare celulară. Și mi-ai spus odată că m-ai întrebat odată, Adrian, această degenerare celulară, din ce cauză apare? De ce la unii oameni se lasă organele, apare ptoza organelor, la alții cade părul sau la alții dinții sau ca diverse lucruri din corp. Și întrebarea este legată de păr, pentru că eu am avut problema asta, dar m-am dus și l-am întrebat pe Valeriu Popa și l-am întrebat, domnul Popa, la mine e o problemă cu părul. Venisem din armată, trecusem prin niște situații și eram deja foarte dezvoltat privind efectul acesta al lipsei de păr. Și el a zis, căderea părului vine de la probleme cu stomac. Vindecă stomacul, vindecă intestinele și lucrează special pentru păr. Ok. Și am început să fac lucrul ăsta. Mi-a luat câțiva ani. Într-adevăr, a apărut o regenerare a părului. După care, mai târziu, în muncii Chinei, mereu mi-am pus întrebarea de ce arbești cu oamenii și am ajuns într-un loc unde oamenii la 90, 95, 100 de ani toți aveau părul negru. Și mi se părea extraordinar, un miracol. Și mi-au spus că eu consumă nu știu ce plante, dar foarte târziu, un mare maestru mi-a spus părul se albește datorită lipsei de minerale. Omul nu mai poate să asimileze la fel ca în trecut. După 40 de ani, proteinele le asimilăm mai greu, mineralele le asimilăm mai greu și omul se saturează cu foarte multe minerale anorganice, ca să zic așa, și mineralele vii care trebuie să intre în noi, nu mai intră. Și atunci, întrebându-i, am avut ocazia să văd oameni care veneau cu părul alb, părul cărunt și intrau în aceste programe ale lor și efectiv se refăceau. Și am zis, wow, asta e o chestie extraordinară, regenerarea celulară. Asta înseamnă că noi trebuie să producem mai multe celule decât distrugem. Adică trebuie să fie un mic plus acolo care se ducă la reîntinerire, la regenerare. Și când noi explicăm acest proces, ce impact are asupra îmbătrânirii, elementul esențial este acesta că trebuie să produci un pic mai repede celulele decât se degradează ele. Un pas important în regenerarea celulară îl joacă relaxarea. Relaxarea, la început, când te gândești la relaxare, spui, mă duc și stau tot timpul pe fotoliu, mă uit la televizor. Nu. Sau mă duc să trag un pui de somn și mă relaxez. Nu. Sau mă duc și fac plane și mă relaxez. E un început. Dar, de fapt, relaxarea este un proces conștient de detenționare
a lucrurilor din interiorul nostru. Și atunci noi avem un prim plan să învățăm lucruri, exerciții de relaxare, gen training autogen Schultz, sau metoda Alexander, sau sofrologie, sau pur și simplu să învățăm relaxarea curcubeului sau relaxarea legată de imagerie mentală. Dar ce s-a observat? Când în procesul de a educa un om să se relaxeze, folosim această tehnologie a Pisivagusului și a Black Box-ului, am observat că relaxarea crește de 10 ori. În momentul în care noi folosim activarea celulelor împreună cu Pishi Chakra Trainer, efectiv rezultatul este fascinant. Pentru că această tehnologie Pishi Chakra Trainer oferă capacitatea de a măsura chakra, a vedea unde e și apoi a încărca chakra și a regla ritmul de rotație turbionară a chakrei. Ceea ce e un lucru fabulos, pentru că dacă activezi celulele, activezi glandele și începi să lucrezi cu chakrele, deja procesul de regenerare a luat un start foarte bun. Deci, privind etapele regenerării celulare, întrebarea este cum putem stimula corpul să înnoiască celulele și să întârzie procesul de îmbătrânire. Una din explicații am dat-o cumva la conferințele de la Daves, și anume despre telomer, despre telomerază, și anume despre cum să prelungim viața acestor telomeri. Da, există și alte metode de a lucra partea de reînnoire celulară, și anume privitul soarelui. A privi acel setting solar, adică când apare discul solar așa ușor, ca o dungă, ca o lamă deasupra orizontului, primele 15 minute sunt extraordinar de puternice, ca cum întoarce cheia celulară ca să poți să primești din nou viață. Deci, vorbim de, poate nu avem soare, poate suntem în Danemarca, în Anglia, în Elveția, unde totul e îmbohorât, acolo oamenii sunt destul de tristuți, așa, pentru că e multă ceață, mulți nori, nu prea e soare, și răcoare, și frig. Și atunci ai nevoie să folosești terapii cu lumină roșie, terapii cu infraroșu, cum ar fi, de exemplu, saunele, cum ar fi, de exemplu, băile de abur, au un efect foarte puternic vis-a-vis de refacerea circulației periferice. A treia etapă este somnul. Din tot ce am văzut eu în viața asta, pe oriunde am fost, la toate mănăstirile pe unde m-am dus, somnul este primul pas în instruirea avansată a unui elev, a unui novice, a unei calfe. Rolul vital al somnului. Și la Shaolin, când am fost acolo, ei spuneau 8 jumate, 9, gata, culcare. Pentru că la 8 te culcai. Erau unii care se sculau la 3, alții la 4, alții la 5. Cei mai în vârstă, 5. Da. Spuneau că somnul de refacere, de regenerare celulară, este somnul dinainte de miezul nopții. Somnul dinainte de miezul nopții este important pentru că are loc penetrarea corpului cu anumite radiații care în timpul somnului produc schimbări extraordinare. Da, există acea teorie a melatoninei, a triptofanului, există, dar există și multe alte aspecte despre care încă nu se discută. Așa că
vis-a-vis de somn, ar trebui să respectăm câteva condiții. Din discuțiile noastre în afara emisiunii mi-ai spus că sunt foarte mulți oameni care nu pot să doarmă. Au prea multă energie în cap. În fapt, care este explicația? Explicația este că, da, urcă multă energie în cap, dar cine face lucrul ăsta? Amigdala. Și cumva noi, dacă încetinim, avem activitatea electrică a amigdalei, dormim blană. Foarte mult care nu putea să doarmă. 1-2 noapte. Dacă adormim pe la 3-4, și atunci eu am venit la mine și le-am spus lucrurile acestea. Le-am spus, uite, puteți să folosiți seara, la 8 jumătate, în afară de faptul că ei luau melatonină, luau triptofan, le-am spus, uite, folosiți acest dispozitiv. Și anume Black Box. Cât? O jumătate de oră. Și pe urmă deja o să fiți adormiți. Așa că luați-vă o priză de asta cu setare, dar după o jumătate de oră, o oră să se oprească curentul. Și atunci gata, s-a oprit și ai debarcat în somn și dormi un somn vindecător până a doua zi dimineața, 5 jumate, 6, ești ca o vrăbiuță, gata, te-ai trezit, ești super, nu poți să stai în pat. Și într-adevăr, făcând lucrurile acestea, 3-4 săptămâni, ei și-au refăcut somnul. Mulți mă întreabă, da, dar ai nevoie de voință, ai nevoie, nu. Ai nevoie de disciplină. Disciplina aceea, un mecanism prin care tu te susții, te sprijini, te încurajezi pe tine. Și ajungem acum la etapa 4, care se numește disciplina vieții, cheia revitalizării. Adrian, înainte să intrăm în etapa 4, permite-mi, te rog, să pun site-ul tău pe ecran ca să fie clar pentru mai mulți oameni că ai un site care se numește fitforlife.ro, unde oamenii pot să întâlnească practic munca ta și atât emisiunile tale cât și partea de magazin pe care o pot vedea chiar aici în linkul pe care îl las aici în YouTube. fitforlife.ro găsiți și dispozitivele și tehnologia despre care Adrian vorbește, cât și ceea ce reprezintă direcția centrului pe care el l-a construit, arta de a ne trăi viața. Să continuăm cu partea a 4. Da. Mă uitam acum la întrebări, sunt foarte multe întrebări și am aici o întrebare care zice că domnul doctor Grant, aparatul de masaj FOHAU face parte din tehnologia PC Power? Nu, aparatul de masaj FOHAU este un aparat cu tehnologie electrostatică. Adică generează un câmp electrostatic, care în contact cu pielea, prin masajul făcut de masajul respectiv, poate să aducă îmbunătățiri corpului. Tehnologia PC Power lucrează cu frecvențe și cu un sistem de rezonanță care se adaptează continuu în funcție de cererile corpului. Adică nu emite un semnal stacadat, pentru că în decurs de câteva minute corpul se va obișnui cu el și va respinge. Și atunci nu mai ai creștere. Nu. Această tehnologie este foarte bine gândită și veți găsi multe amănunte în emisiunile pe care le-am făcut, împreună cu Nerochin, cu Alexandru Pleșa, împreună cu Olga Croitoru. Deci sunt materiale și sunt multe videouri unde puteți să vă documentați. Deci, altcineva întreabă dacă stângele este ceva limitat în corp. Și mă întreabă cum a apărut ideea asta de a dona sânge, de a lăsa sânge. În trecut, doctorii asta făceau pentru că
doctor, mă refer acum 600 de ani, poate 1000 de ani, anume că lăsau sânge și corpul pierzând sânge, venea cu puterea asta de a reîmprospăta sângele, a aduce sânge proaspăt, sânge nou, și în felul acesta sângele se mai subția, nu mai era așa de gros, de vâșcos. Exact ce se întâmplă cu oamenii care merg să fie tăiați sub limbă. Și când sunt tăiați sub limbă, este un sânge, cheaguri așa de sânge negru ca să moară. Și după care se simt foarte ușurați. Da, de aici până la următorul pas în care ai, nu știu, cineva în familie, domnul prete, care are nevoie de sânge și ai grupa și vrei să-l ajuți să-l salve, ok, trebuie să faci lucrul ăsta. Până la urmă e de neamul tău, de sângele tău. Este ceva la care trebuie să ne gândim și efectiv să ne ajutăm semenii. Dar nu înseamnă că te transformi într-un fel de donator de sânge, în sensul că vei produce sânge în fiecare lună și vei da tot timpul, asta e cu totul altceva. Și nu am un răspuns clar despre treaba asta, pentru că sângele, ca noi să-l producem, cheltuim mult din energia vieții noastre. Așa că trebuie drămuit, trebuie gândit. Revenind la etapa a patra, disciplina vieții. Disciplina vieții are de-a face cu stilul de viață. Pentru că degeaba faci o practică, aparatele, dacă nu îți optimizezi din punct de vedere cronobiologic ritmurile interne ale vieții prin autodisciplină în alimentație, exerciții, rutine zilnice care contribuie la sănătatea de lungă durată. Deci, ai nevoie să-și creezi, exact cum frumos ai spus la început, niște rituale. Și ai nevoie să-și creezi o rutină sustenabilă, adică pași practici pentru a integra obiceiuri sănătoase în viața de zi cu zi. Și asta este esențial. Și v-am dat deja în această întâlnire niște pași concreți. Adică, uite, te trezești, îți faci igiena, privești soarele, nu ai soare, bun, ai o lampă cu lumină polarizată, este ok, îți faci exercițiile de încălzire, faci exercițiile de respirație, faci meditațiile de pe canalul de YouTube, din pastila mea de practică și unii oameni întreabă, acolo am văzut, întrebau dacă e nevoie de niște condiții speciale pentru a reseta totul atunci când ai avut o viață haotică. Cumva, da, este și asta, pentru că ăsta este rostul taberelor, adică taberele, sunt un cadru în care tu plecând în tabără, nu mai ai treabă cu stimulii de toate zilele care te țineau ancorat cu un cadru care nu era propice pentru tine. Din cauza asta, întotdeauna, din punct de vedere cronobiologic, luna august e o lună extraordinară a schimbărilor. De ce? Pentru că, așa cum am mai discutat noi, din punct de vedere energetic, noi avem 5 anotimpuri, 5 elemente. Toamna, energia se contractă, iarna, energia se esențializează, adică metal, apă, primăvara, lemnul, energia începe să genereze, ghiocei, florile, natura renaște. Prima parte a verii, energia începe să radieze, adică avem iunie și o parte din iulie, Cuptor, radiază, și pe urmă urmează cealaltă parte plus august, adică urmează partea pământului și energia tinde să se stabilizeze. Pe sfârșitul iulie, energia tinde să se stabilizeze și atunci poți să produci o mulțime de setting-uri în corp. Și de aceea există această știință pe care am învățat-o și la care încă învăț, dar în același timp și predau, anume cronobiologie, care spune momentele, cum zice românul, 5 minute să fii deștept.
și 5 minute alea poți face ce n-ai făcut odată. E bine, ăsta este motivul pentru care, știți, vrei un cadru special în care să faci doar acest lucru pentru tine, pentru schimbarea ta, da. Atunci, încă de acum, pregătește-te să te înscrii într-o tabără de genul acesta. În luna august, noi avem 3 nivele de tabără. Nivelul în care noi deschidem universul nostru interior spre universul exterior, deschidem aceste stringuri foarte puternice de alimentare cu energie. Nivelul 2 în care noi începem să reconstruim universul interior și să dăm drumul la centralele interne de energie și informație. Și nivelul 3 în care noi învățăm să ne optimizăm pe noi și pe cei dragi nouă sau pe prietenii noștri sau cei care au nevoie, fără să fie nevoie ca ei să fie prezenți lângă noi. Vara trecută au fost situații în care oamenii lucrau, familia lor era în state sau în Hawaii sau în Filipine și după care îi sunau și ziceau, wow, s-au schimbat toate au început să meargă bine. Da, deci, în momentul în care ai un cadru organizat, în care acumulezi putere, 7 zile, 7 pe 2, 7 pe o lună de zile, într-o lună de zile, ai schimbat atât de multe lucruri în tine, încât tot anul pur și simplu boierești. Adică te simți bine de tot ce ai puterea de a face. Deci, crearea unei rutine sustenabile înseamnă a găsi un cadru în care se poți să resetezi corpul. Asta înseamnă retreat, înseamnă tabără, înseamnă a dedica un timp și spațiu unor practici de dimineața până seara. Odată ce ai schimbat lucrurile, pe urmă, doar de întreținere, un pic dimineața, un pic seara și deja roata vieții se învârte. Etapa 5. Etapa 5 este cea care poate îți place cel mai mult. Este cum să obții longevitatea prin prisma nutriției și prin prisma exercițiului fizic. Aici noi avem într-adevăr superalimentele. Superalimentele sunt în primul rând, surse de proteină puternice. Adică nu ne gândim neapărat numai la carne sau proteine animale, ne gândim la surse de proteină puternice, ne gândim la ierburi de putere, ne gândim la antioxidanți, ne gândim la practici nutriționale, gen Empty Force, forța vidului. Forța vidului este o practică pe care o predau mereu, și anume este o practică creată de aerovori, de cei care se hrănesc doar cu vidul. Și această practică te ajută extraordinar de mult, pentru că construiești acest potențial al lumii. Deci, avem nevoie și când vorbim de ierburi de putere, vorbim de vorbim de cele practice care să aducă putere în viața noastră. Aici totuși aș da o rețetă. Pentru că majoritatea oamenilor au probleme de declarare și informație și stângele foarte slăbit. Și atunci degeaba aduci celelalte că nu stau. Și atunci eu le spun, 5 zile pe săptămână, salată, desfetă, de 4 tot, salată, alge de mare și cu selină. 5 zile pe săptămână. 2 zile le stați. Dacă faceți lucrul ăsta 2 luni de zile, wow, deja sunteți buni. La fel, cocktailurile cu pudră proteică de cânepă, cu surse puternice de antioxidanți, de enzime, gen papaya, mango, ananas, la fel de puternice. Și cineva mă întreabă, există fructe la noi, autohtone, care pot să facă apropiate sau similare? Da,
Și cum putem să le găsim? Putem să ne dăm seama care este semnul că ele lucrează cu adevărat. Simplu, dacă ai luat fructul respectiv, de ce că ai luat un măr și ai mușcat din el, dacă în sub 3 minute el începe să se oxideze, du-te la omul ăla care ți-a vândut fructul și cumpără o căruță, pentru că ceea ce își dă el este super, super puternic. În cazul în care muși fructul și lași pe jumătate, o oră, 2 ore, o zi, nu se întâmplă nimic, asta e. Este altceva față de ce caut. Vorbim despre exercițiu fizic, pentru că timpul este destul de redus, vreau să acoperim absolut totul. Exercițiu fizic, în primul rând recomand exercițiile de întindere, de mobilitate. Deși un tigru nu se duce la sală să tragă de fiare, totuși, dacă lovește o țeavă de carabină, o sparge, o face praf. La fel, un gorilă mascul nu se duce să tragă de fiare, să facă bodybuilding, dacă mușcă dintr-o țeavă de carabină, o sparge. Wow, cum face lucrul ăsta? Păi, pe de o parte, mâncarea, pe de altă parte, exercițiile de întindere generează foarte mult câmp electric, deblochează meridianele tendinomusculare. Deci, avem nevoie de tipuri de mișcare care să îmbunătățească flexibilitatea, forța și rezistența cardiovasculară. Mult timp, în 40, mai mult de 40 ceva de ani, practicam yoga, anii 70, 80, chiar până în 90. În 90, deși în 83-84 am trecut la a practica Qigong, de-abia în 90 am lăsat toate celelalte practici în favoarea Qigongului, dar asta pentru că mie mi s-a potrivit extraordinar de bine. Și exercițiile de întindere, de încălzire, exercițiile fluente, de metamerie, exercițiile care lucrează cu scoarța cerebrală. De exemplu, un exercițiu care este foarte bun pentru toată lumea ar fi acesta, în care noi mișcăm degetele în sens contrar și, făcând acest exercițiu, efectiv ajungem să menținem scoarța cerebrală activă. Sunt multe elemente de genul acesta care ajută foarte mult corpul fizic să rămână unit ca o unitate. Segmentul 6, sau mai bine zis etapa 6, elixirul tinereții sau compusul miraculos, agentul miraculos al vieții, al întineririi. Care este mintea? Mintea trebuie să se seteze, să nu se mai simtă vinovată pentru că cade o frunză, plouă, ninge, cineva s-a accidentat sau... Nu trebuie să simți vinovat. Trebuie, da, poți să-l ajuți, să ai compasiune față de ce se întâmplă, dar să înțelegi că acest ingredient secret, cum era în filmul cu Panda Kung Fu, este o combinație optimă a practicilor, a alimentelor și suplimentelor care compun acest elixir al tinereții cu medicina energo-informațională, pentru că ea îți permite să vezi zonele care nu merg, care au rămas în urmă și, bineînțeles, cu tehnologii care pot să lucreze pentru tine. Chiar și acum eu vorbesc cu dumneavoastră, există multe tehnologii în jurul meu care lucrează pentru mine. Deci, nu trebuie să le facem noi pe toate. Trebuie să și delegăm diverse lucruri, diverse obiecte care să lucreze pentru noi. Am o prieten care a venit la mine și mi-a zis: Adrian, venim acasă și este epuizant, praful se depune tot timpul, nu știu cum să facem, să măturăm, să dăm cu mopul, să ne poți ajuta cu o idee. Da. Care? Cumpărați-vă un robot bun. Un robot bun
care aspiră, spală, schimbă apa, schimbă mopul, adică spală mopul, face curățenie. Tu doar l-ai programat, el îți face curățenie și îți câștigă timp. Timp în care poți să înveți, poți să studiezi, poți să ai grijă de tine, poți să te plimbi, poți să stai de vorbă cu familia, poți să partajezi și să creezi un narativ real al vieții. Un alt lucru important, da, în călătoriile mele, călătorim foarte mult, am văzut foarte mult maestri și foarte multe povești de succes. Și la început, credeam eu că un mare maestru nu o să se încurce niciodată să folosească de un telefon sau de un sistem de medicină integrativă sau... Nu e adevărat. Am cunoscut maestri care foloseau saltele de jad, foloseau biofibre, foloseau diverse tehnologii de PC Power și maestri care studiau și lucrau cu medicina energoinformațională, deși erau a 16-a, a 20-a generație de maestri din neamul lor. Am zis, și deștepți sunt oamenii ăștia. Îmi vine lucruri de acum mii de ani, dar pentru că câmpul magnetic al Pământului față de acum mii de ani a scăzut fabulos de mult, multe s-au schimbat, poluarea, electrosmogul, ei nu mai stau să-și folosească energia ca să țină toate astea departe. Nu. Ei pun lucrurile să lucreze pentru ei și energia lor o folosesc ca să evolueze. Asta am zis, wow, este extraordinar. Așa că mă apropii de un moment în care știu că am multe întrebări de pus, de aceea eu închei acest episod plin de speranță, de inspirație, reamintindu-vă că tinerețea și longevitatea nu sunt doar un vis de neatins, nu, un vis îndepărtat. Nu, este o posibilitate reală la îndemâna fiecăruia dintre noi. Și eu, alături de Alex Pleșa, v-am oferit astăzi instrumente și cunoștințe pentru a începe propriul vostru drum către o viață mai lungă, mai împlinită și pentru a fi mereu inspirați, motivați să vă îngrijiți de cel mai prețios dar, sănătatea voastră. Sănătatea poate nu este cel mai important lucru, dar indiferent ce ai avea, fără sănătate, nu poți să te bucuri de el. Așa că, haideți să vedem în final ce întrebări avem, pentru că chiar merită să puneți întrebări. Dragul meu, înainte să luăm întrebările, vreau să prezint din nou canalul tău de YouTube, pentru că oamenii vreau să aibă o idee clară asupra muncii tale pe care o faci pe YouTube, și pentru cine încă nu a dat subscribe acolo, ar fi bine să o facă. Aveți un buton cu clopoțel cu tot. Misteriile vieții și misteriile sănătății le găsiți la Adrian Cranta pe canal. Întorcându-mă la întrebările pentru tine, au fost mai multe lucruri care s-au întâmplat în chat, însă vreau să luăm câteva lucruri foarte scurte pentru oamenii care sunt interesați de reîntinerire. Ce rol are grăsimea? Dacă se poate, câteva lucruri scurte ca să rămână pentru oameni ceva de făcut mai departe. Ce rol are grăsimea? Da. Grăsimea este esențial. Să nu confundați proteinele cu grăsimile. Proteinele sunt capsule pline de aminoacizi, iar grăsimile sunt magazii de energie. Și noi avem nevoie de grăsimi bune. Nu avem nevoie de grăsimi trans. Avem nevoie de grăsimi bune. Cea mai la îndemână, untul de cocos, avocado. Și sunt oameni care mă întreabă, da, dar eu totuși vreau să mănânc ceva lactat. Ce aș putea mânca în așa fel încât riscul să fie minim? Unt.
dar făcut în casă, adică să fii sigur că e făcut din ce trebuie, nu amestec. Ca o... Te rog. Ai nevoie de grăsimi, ai nevoie de grâuri, ai nevoie de oleaginoase, ai nevoie de grăsimi. Pentru că noi, toate lucrurile esențiale de noi sunt concentrări de grăsimi. Creierul este o masă de grăsimi, de proteine. Și e o chestie puțin eronată că tu vei oferi glucide care să țină locul lipidelor. Greșit. Creierul se hrănește cu lucruri similare, cu zahăr. Există o carte foarte bună pe piață, alimente care ucid creierul. Zahărul, carbohidrații și lactatele, care în combinații dificile, da, pot crea probleme. Deci, avem nevoie de grăsimi, avem nevoie de grăsimi în fiecare zi, dar avem și nevoie perioade de post în care să stăm departe de grăsimi pentru a ne autocurăța. Deci, există și această periodicitate. Așa ca o mantră interioară, ca o autosugestie, cam într-o frază, într-o propoziție, ce ar putea să facă cineva ca să se recalibreze pentru energia sa interioară? Trebuie să dezvinovățească. Mantra este aceasta. Iert, mă iert și îmi cer iertare. Iert, în primul rând, pe Dumnezeu. Pentru că oamenii se rășcoală contra lui. Doamne, dar de ce mi-ai dat? Dar de ce mi-ai făcut? Dar de ce ai permis? Doamne Dumnezeule, te iert cu toată ființa mea. Și-mi cer iertare cu toată ființa mea pentru cele știute și neștiute. Iert pe toți cei care sunt cu mine, toți cei care îi cunosc și sunt conștienți de ei. Și toți cei care nu-i cunosc, nu sunt conștienți de ei, îi iert și îmi cer iertare. Iert, mă iert și îmi cer iertare. Aceasta este o mantră foarte, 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 foarte puternică. Își propun să facem o emisiune despre impactul psihologic al iertării. Cât de important este să iertăm și să ne iertăm. Și să înțelegem această reziliență a vieții și cum să facem din lucrurile dificile sau lucrurile grele sau neplăcute adevărate trambuline de schimbare în binea noastră. Cel mai bun aparat de pe site-ul tău pentru reîntinerire care este? Cel mai bun este generatorul de energie celulară, este foarte bun și formula cea mai bună este să combinăm Revitronul, pentru că sunt foarte mulți oameni care au o plăcere deosebită să facă baie, să se afunde în cada de baie și să iasă de acolo renovați, reîntineriți, pentru că apa aceea devine vie. O apă în cada de baie obișnuită absorbe toți electronii, iar cu ajutorul acestei tehnologii Revitron, apa devine vie și te încarcă cu electroni. Există niște substanțe speciale care vin împreună cu această aparatură de Revitron, care se adaugă în cada de baie, în apa din cadă, și care produc un efect wow asupra corpului, asupra pielii, asupra țicuturilor, în special asupra minții. El poate să vină o aplicație similară, Carabela, care poate să aducă schimbări extraordinar de mari asupra feței. Adică să reîntinerească fața sau părți ale corpului. Sân, față, pântec, ce vrem noi. Am pus pe ecran acest aparat pe care le-ai spus tu mai devreme și oamenii acum știu că pe acest site, dragii noștri prieteni, găsiți
toată tehnologia pe care Adrian o folosește pentru ajutorul spre sănătate, dar țineți cont că fără munca dumneavoastră zi de zi a ceea ce înseamnă o disciplină și o rigurozitate asupra ceea ce consumați, gândiți și vă comportați, aceste aparate nu au sens decât dacă le lucrați în colaborare cu ele prin propria disciplină. Adrian, în ultimul rând... Da, te rog. Au eficiență mare, numai că ne schimbăm stilul de viață, ne eliminăm cauzele, după un timp, când nu mai practici cu ele, revii înapoi la situația pe care ai avut. Dar dacă practici cu ele, schimbi și rechetezi viața și ajungi la acea idee pe care a spus-o noi frumos într-o emisiune. După 50 de ani a venit și în rândul tău. Copiii sunt mari, sunt la casa lor, ți-ai făcut datoria față de societate, a venit timpul tău să ai grijă de tine. Vreau să dau un exemplu foarte frumos despre un reportaj, un interviu care s-a luat când Jackie Chan a împlinit vârsta de 65 de ani. Și 3 reporteri l-au întrebat, am înțeles că acum cam încetinit odoarele și ușor începe să vă și odihniți. Care este motivul? Și el a zis, am consumat multă energie toată viața mea. Toate cascadele mi le-am făcut singur. Am avut sute de accidente. Dar acum energia este în scădere, iar eu dacă nu înțeleg lucrul ăsta și o țin ca în trecut, în scurtă vreme, gata, s-a terminat, game over. Dar dacă eu am încetinit motorul, corpul va produce încă mulți ani suficientă energie ca să țină corpul acesta într-un echilibru. Adică homeostaza să fie la cele mai înalte nivele. Și răspunsul pe care mi l-a dat a fost fabulos. Am avut ocazia să am prieteni în China care sunt prieteni comuni cu el, care mi-au povestit foarte multe lucruri despre viața lui. Este un maestru de Kung Fu, este un practicant acer de Qigong și este unul dintre cei mai versați oameni în folosirea tehnologiei pentru sănătatea lui. Și da, e clar, este un brand acolo. Dar, privind ce face el, având acces la know-how pe care îl aplică, pot să spun doar atât. Îmbinați partea tradițională, practica, cu a vedea, a monitoriza toate funcțiile corpului și a vedea care sunt zonele slabe, cu a pune tehnologia să lucreze pentru voi. Este o cheie de succes în ceea ce puteți face în viitor. Adică, da, stă în puterea voastră să vă schimbați viața dacă vreți. Adrian, și ultima tehnică care ar putea să fie serviabilă, pe care oricine ar putea să o facă pentru întinerire? Ultima tehnică pentru întinerire este legată de capacitatea noastră de a ierta. Și în acest sens vreau să spun că există o practică pe canalul meu de YouTube, la partida de practică, și anume partea legată de deschidere și curățarea conștiinței. Dacă te uiți pe canalul de YouTube, vei putea vedea efectiv această practică. Este extraordinar de puternică și e puternică de ce? Pentru că te învață cel mai important lucru posibil, și anume cum să te împaci cu tine, cum să te ierți pe tine. Asta este esențial. Iată că am găsit-o, practica de deschidere a conștiinței umane, și am să încerc să o pun pe canal. Da, poate poți să o lași Cel mai bine ți-o dau ție și tu o poți spune. Iată, o ai pe WhatsApp și o poți spune fără nicio. Este o practică puternică, pentru că taie toate acele stringuri în care ești tu
de energie, de puterea vieții, de puterea de a face. Toate acele stringuri sunt tăiate, s-au dus și dintr-o dată sufletul se adună înapoi în tine, conștiința se reunește și viața începe să devină bună. Asta contează extraordinar de mult. Este esențial pentru noi. A fost Adrian Cranta, dragii mei prieteni, un om special și un om devotat sănătății condiției umane. Dacă vreți să ajutați pe aproapele vostru cât și pe voi înși vă, Adrian poate să fie un prieten, un mentor și un om de sprijin în calea vindecării. Acum, în secolul 21, toate produsele sale sunt verificate și mulți oameni trudesc mai departe cu ele și au mari rezultate. Aș vrea să-ți mulțumesc foarte mult, Adrian, pentru tot suportul pe care tu ni-l acorzi tuturor și mai departe să ții aceste munci interioare ale tale la cel mai înalt nivel încât și noi să beneficiem de pe urma lor. Eu mulțumesc mult și ție, mulțumesc tuturor și ceea ce pot să spun în final este că merită să vă oferiți o nouă șansă în a schimba ceea ce e de schimbat, pentru că toate lucrurile se pot schimba, nu este bătut în cuie, adică pur și simplu trebuie doar atât, să vă gândiți că sunt hotărât să fac pasul acesta. Așa că hotărârea o să fie alegerea conștientă a fiecăruia și noi suntem aici ca să o susținem. Da, așa este. Ofer susținere, ofer o intenție puternică pentru o viață perfectă. Asta este ceea ce pot să ofer. Dar pentru asta ai nevoie de înțelegere și ai nevoie să faci primul pas. Iar primul pas deja l-ați făcut. Pentru că sunteți aici, sunteți pe canal și ne-ați ascultat pe amândoi, pentru că amândoi avem foarte, foarte multe lucruri de oferit. Adrian, mulțumim foarte mult, dragi prieteni, mulțumim foarte mult pentru investiția voastră ca timp și ca energie și mai departe să verificăm lucrurile lui Adrian Cranta și să-l urmăm pe această cale a remediilor, a vindecării și a tămăduirii, pentru că avem suficiente resurse aici în România încât să trăim cu toții ca un colectiv de suflet și de oameni sănătoși cât mai mult timp pe această planetă. Mulțumim foarte mult, noapte bună, la revedere! Cu plăcere, numai bine, Doamne! Doamne ajută!